Cița are, bineînțeles, și ea o poveste foarte, foarte frumoasă. Până la sfârșitul acestei ture, vă rog să-mi spuneți și povestea orașului vostru, da? De la Popești de Ordeni. Să-mi spuneți ce istorie are. Trebuie să aibă orice sat și orice localitate are o poveste de unde vine numele. Asta nu e localitate nici oraș. La Popești de Ordeni, cum să nu fie? Nu este. Ba, este chiar... București. Noi nu știm. Dar la București știți? Povestea orașului București o știți? Eu știu. Cine știe? De la? București vine de la Bucur, care a făcut orașul. Și Bucur cine era? Tatăl... Bucur era, așa cum am spus mai devreme, chiar un cioban. Un cioban care cânta din Bucium, de unde vine numele comunei Buciumeni. Dar Bucur era un cioban vestit care avea turmele de oi în acea zonă unde acum este orașul București. Acum îi spune Becalești.